Trecem la o altă situație întâlnită. Aceasta care este spartă în 11 bucăți, acest element. Bineînțeles, fiind restauratori dedicați, primul nostru obiectiv este ca să păstrăm cât mai multe elemente din cel original. Ei, astfel și la acest element începem prin lipire, ce am spus adineauri, și bucată cu bucată, ca și un fel de construcție, una câte una, încercăm să le lipim la oaltă. În acest caz, dacă avem succes cu lipitul, și atunci, după cum vedem, desenul și natura crăpăturilor, tot vom fi nevoiți ca o bucată de plumb să introducem. Asta o vom împărți în două elemente pe care le vom lipi la oaltă, cum sugerez și în faza aceasta. Dacă în cursul lipirii suprafețele de contact totuși prezintă lumini albe sau crăpături, deci crăpăturile rămân vizibile, atunci înseamnă că n-am reușit să le lipim la oaltă, deci pur și simplu în timpul spargerii a fost afectată suprafața de contact, elemente de sticlă lipsind din el, deci lipirea etanșă și la locul ei nu a fost posibilă. În acel caz vom fi nevoiți ca acest element să fie înlocuit. Primul pas la înlocuire înseamnă găsirea unei sticle colorată în masă. Acesta este un element din sticlă colorată în masă, pictat ulterior. Ne aprovizionăm cu o sticlă colorată în masă cât mai apropiată ca și caracteristici de cel original. Ce vedem aici pe aceste triunghiuri, acestea sunt mostre de culoare pe care le avem noi în atelier. Sunt culori emailate pentru sticlă, care se ard la 600 de grade. Ele sunt numerotate sau inscripționate ca să le putem recunoaște și ne folosesc pentru că putem să facem o simulare pentru a nimeri cât mai bine culoarea care vrem să o obținem în final, ca această sticlă colorată în masă achiziționată să fie la finalul aplicării unui strat subțire și arderii ei cât mai apropiată ca nuanță de elementul de sticlă care urmează a fi înlocuit. Va fi nevoie de acest procedeu numai dacă nu vom reuși să-l lipim cum am dori. Tot aceeași problemă este și tot așa procedăm și la acest element care, precum vedem, are o bucată lipsă. Părțile acestea, am vorbit anterior cum se vor remedia. În timpul crăpăturii a și dispărut o bucată din pictura de contur care a fost aplicată pe ea și din pictura de umbră. Deci probabil că va fi unit cu șină de plumb pe aceste crăpături, iar elementul lipsă, tot aici încercăm să reconstituim dintr-o sticlă apropiată culorii acestuia. Întotdeauna când alegem această sticlă cu care vom înlocui bucata, ne uităm la partea cea mai deschisă din sticla aceasta care a fost pictată ulterior, pentru că și noi o vom picta și o vom întuneca, dar important este ca aici, unde nu este pictat deloc cel original, aceasta este nuanța pe care o căutăm când încercăm să găsim o sticlă cât mai apropiată de aceasta. Avem chiar două variante. Noi propunem, chiar și fără intervenție de a mai picta culori emailate pe ea, spunem că acesta este perfect. Acesta urmează doar a fi pictat cu culori de contur negre și adăugat două straturi. Faza următoare care va fi la înlocuirea acestui element va fi copierea unei porțiuni mai mari a desenului acestei sticle pe o folie cu cariocă și poziționarea ei pe locul unde va fi reconstituit elementul care lipsește. Aici este desenul, este partea care va fi completată și aici se află desenul ei. Vom copia acest desen ca să avem ulterior model pentru a picta elementul din sticlă colorată în masă care va fi pictat și adăugat. Este un model repetitiv din care dacă copiem o parte cât mai mare, atunci vom putea găsi cu exactitate desenul elementului care urmează să fie înlocuit. După ce am copiat modelul repetitiv, încercăm să-i găsim locul în desenul original, pentru că este un model decorativ care se repetă. Acestea sunt pigmenți inoxizi de metal, sunt în formă de praf. Noi pictăm nuanța aceasta foarte întunecată și o să îndepărtăm părțile care sunt lucioase. Deci acum mai dăm un ton uniform, un gri foarte închis.
Și asta vine arsă acum. Deci asta am repictat și acesta vine băgat în cuptor.